colectori vapori ulei. Acest colector se găsește doar pe motoarele diesel Logan. Este o variantă foarte ieftină și pe mașinile scumpe nu veți găsi așa ceva, este o pocnitoare. Pe mașinile scumpe veți găsi un recipient, cam, nu știu, depinde de mașină, decantor unde se decantează uleiul. În schimb, acest colector de vapori ulei absorbe pe aici vaporii din capacul culbutorii și îl reține în interior, iar în momentul în care oprești motorul pe o găurică pe aici în interior, dă drumul la ulei care ajunge în turbo și ulterior în admisie. Din cauza acestei supape, probabil garnitura, membrana care este în interior s-a blocat și m-am trezit că scot un fum imens în spatele meu. Ca să schimbi acest colector, voi folosi o singură șurubelniță mică și dreaptă. Am să dau jos capacul care acoperă motorul. Iar colectorul se găsește pe furtunul de admisie aer care duce direct jos în turbină. Am să desfac colierul cu șurubelnița dreaptă. Aș putea ajunge și fără să dau filtrul jos, de să îl dau jos deoarece am mai mult loc, trebuie să și filmez. Acolo este ciupercuța, în el intră acest furtun care vine din capacul culbutorii. Ca să o schimb mai ușor, să nu mă chinui în poziția de acolo, deși cred că aș putea să o schimb și acolo, eu am să dau furtunul cu totul jos. Pentru asta trebuie să ajung și în partea cealaltă, jos la turbină. Mai este un colier. A, ce greu se ajunge. Aici este poziționat și voi folosi aceeași șurubelniță mică dreaptă. După ce am destrâns colierul, am să trag de furtun către partea stângă a mașinii. O să trebuiască să scot și furtunul din ciupercă. Prinderea este foarte simplă, este doar cu un clips, ca să zic așa. De fapt, două, unul într-o parte, unul în alta. Nu trebuie decât să le depărtez puțin și să trag de el afară. Aș vrea totuși să nu-l rup. În mod normal nu m-ar interesa și l-aș rupe, dar posibil ca pe viitor să mai am nevoie de el. Așa că o să încerc pe cât posibil să-l scot întreg și se pare că nu e chiar așa ușor. Adică este ușor dacă vrei să-l rupi. După ce am depărtat cele două clipsuri, pur și simplu trag și iasă afară. Se vede că pe el este ulei și este ulei și înăuntru pe furtun. Nu știu dacă se vede prea bine. Am să pun
noua ciupercă, am clipsat-o și este ok. E ok că este mobilă deoarece poți să o poziționezi cum vrei în funcție de furtunul care intră aici. Am avut ghinionul să văd un Logan care nu mai avea acest capac. Puteam să văd interiorul ciupercuței și din cauza că nu avea capacul, toată partea de aici a motorului, mochetă, pe tablă, pe tot ce vedeai în zona asta, inclusiv pe partea de mochetă care este pe capotă, era plină de ulei și jegoasă. Cine știe cât timp a circulat fără această ciupercă. Problema cea mai gravă este că dacă scoți acest capac, turbina o să tragă aer direct pe aici, o să tragă direct prin gaura ciupercii în turbină și o bagă în admisie. Deci îți faci praf și ceva pe acolo, ceva ce nu e ok. Am să o montez acum la loc. Primul lucru am să poziționez în partea de jos în turbină, după care am să introduc furtunul în ciupercă. Puteți să înclinați, să împingeți în ce direcție doriți acest furtun ca să fie ușor să strângeți în spate piulița, colierul de fapt. Ok, am să bag furtunul. Voi nu trebuie să scoateți filtrul de aer, eu l-am scos ca să pot să filmez mai ușor.